Stanislav Lem, Solaris. Probabil că ați auzit de Solaris, fiind destul de faimos filmul lui Tarkovski. Nu l-am văzut. Nici nu-mi dau seama, sincer, cum poate să transpună cartea într-un film. Am înțeles că nu se ține chiar 100% de carte. Și nici nu cred că avea cum, pentru că în carte se insistă foarte mult pe analiza sentimentelor personajelor, pe dramele lor interioare, pe modul în care se manifestă ele, mai ales la nivel psihologic, ca să zic așa. Despre ce este vorba? Pe o planetă, Solaris, pe o planetă acvatică, practic este toată un ocean, este înconjurată de un ocean, oamenii au deasupra acestui ocean o stație spațială de cercetare și sunt trimiși acolo numeroși oameni de știință care studiază oceanul respectiv. Nu au găsit nicio formă extraterestră, ca să zic așa, de inteligență, da? Și studiază să vadă ce se întâmplă pe acolo de ani de zile. Ajung în momentul în care începe acțiunea, totuși să utilizeze niște metode mai agresive de studiu a oceanului. Și din momentul respectiv se întâmplă tot felul de lucruri dubioase și la nivelul stației de cercetare. Încep să se sinucidă o parte din acești cercetători și fiecare dintre ei se trezesc cu, așa, din neant, cu un personaj, cu cineva. De exemplu, unul s-a trezit cu o negresă. A apărut de niciunde, dar care au fiecare dintre aceste apariții, care stau cu ei, așa, au legătură cu dramele lor din trecut, cu un moment nasol din trecut. Deci de aici, practic, autorul începe să investigheze modul în care personajele se adaptează sau reacționează la această situație. Bineînțeles, pot să vă spun, pentru că presupun că bănuiți, și cartea este interesantă și dacă vă spun chestia asta, bineînțeles că v-ați dat seama, oceanul de fapt este o entitate extraterestră, o ființă inteligentă, care în momentul când el era studiat de către oameni de știință, și el încearcă să îi studieze pe aceștia. Numai că modul de comunicare dintre cele două părți, ca să zic așa, oamenii și ființa aceasta imensă, nu există. Modul de comunicare este foarte greu. Ei nu se înțeleg. Vă las să descoperiți dacă reușiți să înțeleagă cele două părți și ce este exact cu acest ocean, precum și dacă supraviețuiește personajul principal, da? Dacă vă place, vă recomand alt roman al lui Stanislav Lem, Catarul.